La început păreau de neclintit, ca munții. Tata avea brațele cât lumea, mama, răbdare fără margini, și timpul curgea încet, ca o poveste spusă la culcare, dar azi îi privesc altfel. Spatele lui s-a încovoiat sub ani tăcuți, ochii ei clipesc mai greu, iar pașii lor parcă ascultă pământul, ca să nu-l deranjeze. Îmbătrânesc și timpul se face mic, ca o pătură trasă prea scurtă peste iarnă. Le mai văd mâinile, odată puternice, acum tremurând, căutând ce-a fost, în sertare cu lucruri rămase din vremuri, pe care doar ei le mai țin minte. Și în fiecare clipă simt că prețul dragostei e trecerea, că într-o zi n-o să-i mai pot suna, că glasul lor va rămâne doar în înregistrări, pe care nu voi avea curaj să le șterg. Îmbătrânesc, dar nu cer nimic, doar să fiu acolo, să ascult, să răspund când mă întreabă ce mai fac, deși răspunsul nici nu contează. Timpul se face mic, dar dragostea crește, pentru că atunci când părinții încetinesc, noi trebuie să învățăm să stăm mai aproape, să mergem mai încet și să iubim mai tare.